Măriuț, ai venit să culegi ouălii? Da. Ia uitați-le. Păduchioasele. Păduchioasele. Da, da, da. Haideți. Haideți să culegem ouăle. Hai, Măriuț. Haide. Da, păduchioasă, da. Hai, Mări. Deci vezi că ai și sus. Poți? Da. Hai să uităm și în partea aia la cuibar. Mai este acolo? Nu mai e. Hai, bun, hai. În partea asta la întâi. Aha. Ai văzut partea aia la întâi? Ia ține. Hai că mai sunt așa acolo. Hai grijă. Hai să mergem la partea aia la întâi, acum arăți. A, uitați, fraților, aici. Păduchioaselor. Acolo nu e? Acolo nu este, aici, la iepuri. Aici sunt multe aici. Că face și rața. Face și găină. Hai, tata, hai. A, uitați aici cum stau ea. A, uitați cum stau aici ea. Aici face și rățele și găinile. Hai, tata, culege.